hotelul nostru. Aici este un pătuc, drăgălaș și frumușel. Și acesta casteței. Ca să nu cazi jos. Aici este o măsuță unde noi o să mâncăm. Odată când am dormit pe un pat, am căzut de pe pat. Și mi-a făcut un cioc în cap. Acum, să vă arătăm și bucătăria noastră. Aici este o plită electrică. Aici sunt niște vesele. Lingurițe și cuțite, furculițe. Aici e robinetul. Haideți să mergem mai departe. Aici e frigiderul. Avem bere, apă dulce și multe mâncăruri. În sus o să mergem mai târziu. Aici este un balcon unde vezi alegate, avioanele se ridic și nu se ridic. Este lumini drăgălate și luminoase, diferite culori și o masă de micul dejun. Noi aici putem să privim televizorul și o cană care este frumoasă. Iar un pat rezistent și drăguț. Haideți să mergem mai departe. Aici este baia. Iată că suntem în baia cea frumoasă. Acestea sunt niște cănuțe, două și frumușele. Și un robinet, și un robinet, și o baie, un wc și o mașină de spălat. Aici sunt niște sărcățele drăguțe și moale și niște ștergărele mult și o mașină de spălat. Și ce? Ștergățele. Acum, hai să mergem sus, în camera secretă. Am ajuns în camera secretă, unde vom dormi eu cu Mircea. Aici este un dulap frumos, cu cuier frumos, cu străliștor, cănuțe și cuiere frumoase. Aici este și o platformă pentru iarnă. Și un dulap. Iar aici este o oglindă de mărimea mea. Este foarte superbă. Și un violantor care ne face vânt. Și un pat super. Super și drăgălaș. Astăzi am avut o zi plină. Ne vedem mâine! Noapte bună! Mulțumesc pentru like! Nu uitați să vă abonați!